Bună ziua tuturor! Asta vom filma Minecraft, Skywars, cum vedeți. Și astăzi nu vor fi singur, dar verișorul meu, Tudor. Bună ziua, domnilor! Eu mă numesc Tudor, sunt din Chișinău și sunt verișorul lui Ion. Am spus Ion deoarece eu mă numesc Ion. Acesta este un prieten care am jucat cu el Skywars, dar acum o să jucăm singuri. Cum vedeți, această mapă este cu, nu știu cum se spun, mongolfiere sau nu știu cum se zice. Și trebuie să, cine trăiește ultimul, cine ajunge la urmă, acela câștigă. Cum vedeți, mai sunt încă 20 de secunde. Sunt foarte mulți jucători care joacă pe această mapă. Serverul o să vă las în descriere dacă să vreți. Și în 5, 4, 3, 2, 1, go! Cum vedeți, sunt foarte rapid. Voi juca odată eu, odată verișorul meu. Dacă să vrei, sigur. Așa. Luăm harbuzul. Să avem ce mânca. Totdeauna dacă să jucați aici, să vă uitați în jurnaluri, în tutor. Că sunt sunt bulgări care vă ajută să-i dați jos pe jucătorii din această mapă. Din păcate, pe această mapă nu este piatră. Dar trebuie să fiți foarte atenți că sunt care au punctaj mare și pot cumpăra diferite. Deja unul s-a teleportat la mine și vrea să mă ucidă. Cum vedeți, am murit deja. Acum Ionul o să înceapă de la început, o să ne jucăm și de data asta poate o să reușim să câștigăm. Cum vedeți, e tot această mapă, dar nu e bine să fie tot aceeași mapă. Vreau să vă arăt și alte mape. Ca tare trebuie să ajungi în mijloc și găștiși și trebuie să-i ucizi pe toți partenerii. Suntem 11, suntem deja 12 din 12 și am urmat 20 de secunde. 15 și unul a ieșit. Sigur este plictisitor când stai în acest cubuleț. Mai rămas încă 20 de minute până să începe joaca. 5 secunde. Cum vedeți, deja una a murit. Mă voi stări să ajung până în finală. Dacă o să reușim. Am câștigat multe partide. 3 cel mult încă. Sau 4. Sau 4. Acum au murit 3 oameni. Nouă când trebuie lemne pentru să ne facem arme sau altceva.
voi duce în acel balon. Sper că nu mă va ucide nimic. În serverul acesta poți să-ți faci prieteni, dar ei te ucid. Câteodată. Dacă sunt buni, nu te ucid. Dacă sunt răi, te ucid. E drept, e drept. În video ți-au murit foarte mulți. Deja a murit 3 oameni. Mai mult. 7. Păi nu sunt un jucător foarte bun de Skywars, dar mă voi stărui să câștig din această dată. Ce-am eu? Mă pot duce în partea cealaltă. Am mai rămas 3 și cum vedeți, eu sunt cel mai bun. Sunt primul. Ai. Acum că am murit 11 oameni, Ai! Sunt retardat. V-am spus că nu sunt bun la Skywars. Această mapă nu e chiar cine știe ce. aici sunt și oameni care sunt puternici, au câștigat de multe ori. Ei trebuie învinși. Nu se mai spune VIP. VIP înseamnă oameni puternici, adică jucători. Formula aceasta înseamnă să-ți dea puncte. Păi cum vedeți, am murit din prima. Aceasta este o altă mapă mai Este foarte interesantă. interesantă. Mai trebuie să intre încă unul ca să putem juca. Scuzați-mi că nu vorbesc mult, dar sunt un pic rușinos. Dar trebuie să aștepți până începe joaca. 15 secunde, Am mai rămas 10 secunde, 5, 5, 4, 3, 2, 1, începe. Oh, mi-a dat știți de diamant. Sper că de această dată voi câștiga. Chiar și dacă nu sunt foarte bun, sper să câștig. Cum vedeți, deja unul bun este aici. Nu stând de el să nu mă vadă. și acum va muri 3 jucători.
Cum vedeți, cineva s-a teleportat la noi. El este foarte puternic. De ce și-a murit? Cum vedeți, este un parcurs, dar iese foarte ușor el. Vedem, l-am trecut de de două vreo ori. 10 ori. Încă este pentru începători. Deci server este și survival game, și PvP game, chiar și parcurs. Din nou această mapă retardată. 5, 4 și a intrat 1. Un retardat. Încă unul și încă unul. Aici, dacă vrei ca să birui pe toți, trebuie să fii foarte puternic. Și chiar. Cinci, 4, 3, 2, 1, 2. Au. Cineva l-a ochit cu arcul și a scos jumătate din viață. S-a teleportat la mine, nu! Cum vedeți, a murit. Păi este foarte puternic. Stați-ți să văd câte minute au fost.